Salutare tuturor! Revoluția din Iran este în a 16-a zi. Am observat că există foarte multe victime, similar deja cu Revoluția Română. Este vorba de câteva sute de morți și câteva mii de răniți. Undeva la 700 de morți până în acest moment sunt în Iran, iar regimul islamic al Ayatollahului, după părerea mea, își dă ultima suflare, mai ales că există presiuni externe foarte mari din partea Statelor Unite ale Americii, cât și a prințului moștenitor, fostul șah al Iranului, fiul fostului șah al Iranului, care cere iranienilor să intre într-o nouă fază a protestelor, a revoluției, și anume să ocupe sedii guvernamentale și ambasade din străinătate, instituțiile iraniene, pentru a paraliza statul islamic iranian. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Marea Britanie vrea să dezvolte rachete balistice pentru Ucraina capabile să atingă, să lovească Moscova. Trump ia în considerare o lovitură militară împotriva Iranului, spun jurnaliștii de la CNN. Numărul morților din Iran a crescut la peste 500, vă spuneam, deja se apropie de 700 în momentul în care încep numărările. Sunt cifre care arată că au depășit chiar 700 de morți, potrivit activiștilor pentru drepturile omului. Dronele ucrainene au lovit 3 platforme de foraj rusești în Marea Caspică. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale Deep State. O nouă etapă a revoltei, a revoluției din Iran. Prințul moștenitor al Iranului, fiul șahului, fostului șah al Iranului, solicită confiscarea clădirilor guvernamentale și ambasadelor. Reja Pahlavi, îl vedem în această imagine. Când l-am văzut prima dată, mi s-a părut că sunt imagini făcute cu AI, pentru că era așa, ochii parcă erau ieșiți din alt context, dar văd că, într-adevăr, nu este cu tehnologie artificială fabricate aceste imagini. Moștenitorul tronului Iranului, Reja Pahlavi, a anunțat începutul unei noi etape a revoltei naționale cu scopul de a răsturna regimul Republicii Islamice pe rețeaua de socializare X. Acesta spune: în ultimele 2 săptămâni și mai ales în ultimele 4 zile ați zdruncinat temeliile Republicii Islamice ilegitime prin demonstrații de masă în întreaga țară. Acum declar începutul unei noi faze a revoltei naționale cu scop de a răsturna Republica Islamică și de a restaura dragul nostru Iran. Politicianul opozant regimului de la Teheran a subliniat ținte specifice pentru protestatari. În Iran, el a cerut ca, pe lângă controlul străzilor centrale, toate instituțiile responsabile de răspândirea propagandei pentru regimul Ayatollahului și de închiderea comunicațiilor să fie considerate ținte legitime. Pahlavi a făcut de asemenea apel la forțele de securitate să fie de partea oamenilor și să înceteze să își ucidă compatrioții. De asemenea, acesta a cerut iranienilor care locuiesc în străinătate să confiște instituțiile diplomatice iraniene. Toate ambasadele și consulatele iraniene aparțin poporului iranian. Este timpul să le decorăm cu steagul nostru național al Iranului în loc de steagul rușinos al Republicii Islamice, spune acesta. Pahlavi a menționat că creșterea numărului de ucideri ale protestatarilor pașnici de către forțele de securitate demonstrează frica regimului că se apropie sfârșitul. Libertatea pentru Iran este aproape, nu suntem singuri. Sprijinul internațional va sosi în curând. Rămâneți pe fază pentru următoarele mesaje. Reja Pahlavi este fiul cel mai mare al ultimului șah al Iranului, Mohammad Reza Pahlavi, care a fost înlăturat de la putere de către Revoluția Islamică în 1979. Trump ia în considerare o lovitură militară împotriva Iranului, spun jurnaliștii de la CNN.
Trump spune, armata analizează acest lucru și luăm în considerare câteva opțiuni foarte solide, vom acționa decisiv. Se pare că au fost uciși oameni care n-ar fi trebuit să fie uciși. Niciun om n-ar fi trebuit să fie ucis. Apropo de treaba asta, conform surselor, Trump a fost informat în ultimele zile despre diverse planuri de investiție militară. Opțiunile prezentate se concentrează pe neutralizarea forțelor de securitate iraniene pe care regimul iranian le folosește pentru a reprima protestele stradale. Pe lângă un atac militar direct, Casa Albă ia în considerare metode alternative de presiune. Acestea includ operațiuni cibernetice împotriva instalațiilor militare iraniene pentru a perturba comunicațiile de securitate, precum și impunerea de noi sancțiuni împotriva sectoarelor energetic și bancar iranian. Vă las link în comentarii pentru a parcurge întregul material. Numărul morților din Iran a crescut la peste 500, potrivit activiștilor pentru drepturile omului, alții spun la 700. Să vedem. În momentul de față, acest articol ne prezintă că protestele din Iran au dus la cel puțin 538 de morți, inclusiv 490 de protestatari, potrivit Organizației Americane pentru Drepturile Omului Human Rights Activist New Agency. Conform ultimelor cifre primite de la activiștii din interiorul și din afara Iranului, Organizația Americană pentru Drepturile Omului a confirmat moartea a 490 de protestatari și a 48 de membri ai forțelor de securitate și arestarea a peste 10.600 de persoane în 2 săptămâni de tulburări. Iranul nu a furnizat cifre oficiale privind victimele. Marea Britanie vrea să dezvolte rachete balistice pentru Ucraina capabile să ajungă la Moscova. Potrivit Reuters și The Sun, care au citat secretarul britanic al apărării John Healey, guvernul britanic a anunțat duminică că va dezvolta o nouă rachetă balistică cu rază lungă de acțiune pentru Ucraina pentru a consolida eforturile militare ale țării în războiul împotriva Rusiei. În cadrul unui proiect numit Nightfall, guvernul britanic a declarat că a lansat o competiție pentru dezvoltarea rapidă a rachetelor balistice terestre capabile să transporte un focos de 200 de kilograme pe distanțe de 500 de kilometri. În același timp, The Sun relatează că John Healey l-a informat despre un proiect planificat pentru Ucraina. Se observă că rachetele Nightfall pot fi lansate rapid din vehicule. Raza lor de acțiune le va permite să ajungă chiar și la Moscova de pe teritoriul ucrainean. Firmelor britanice li s-a oferit un contract de 9 milioane de lire sterline pentru proiectarea, dezvoltarea și furnizarea primelor 3 rachete de lansare terestre. Avem o veste foarte bună. Dronele ucrainene au lovit 3 platforme de foraj rusești în Marea Caspică. Forțele operațiunilor speciale SBU ucrainene au atacat 3 platforme de foraj operate de către compania rusească Lukoil din Marea Caspică. Statul Major General al Forțelor Armate ale Ucrainei a raportat atacurile. Platformele vizate au fost instalațiile Filianovski, Yuri Korgakin și Valeri Greifer. Se pare că aceste amplasamente au sprijinit forțele de invazie rusești. Și dăm drumul să vedem și imagini. Potrivit statului major general ucrainean, platformele au fost lovite, dar amploarea pagubelor este încă neclară. În același timp, datele de monitorizare a incendiilor prin satelit de la NASA FIRBS nu arată semne de incendii pe platforma Filanovski din nordul Mării Caspice. O situație similară se aplică și pe platformele Yuri Korgacin și Valerii Greifer, ceea ce sugerează că dronele ar fi putut lovi carenele fără a se aprinde sau fără a depresuriza produse petroliere sau de gaz. Da? Să sperăm că vom avea informații cu incendii de aici, de pe aceste platforme petroliere rusești. Serviciul de presă al Forțelor pentru Operațiuni Speciale a relatat că unitățile sale au efectuat operațiunea noaptea de 11 ianuarie
Singurele unități ucrainene care operează în regiunea Caspică sunt forțele de operațiuni speciale SBU. Anterior, acestea au atacat singura navă de patrulare din zonă Rasul Gamzatov, o navă din clasa Octonic, din cadrul proiectului 22460. O vedeți în această imagine. În decembrie 2025, Unitatea Specială a Serviciului de Securitate al Ucrainei SBU a efectuat o serie de atacuri reușite asupra infrastructurii producției locale. Platformele de foraj au fost atacate pe 11, 12, 15 și 19 decembrie. Vedem în această imagine un atacul cu dronă al SBU asupra platformei de producție petrolieră Korgakin din Marea Caspică din data de 12 decembrie 2025. În plus, statul major general ucrainean a raportat distrugerea unui lansator de rachete antiaeriene Buk M3 în apropiere de Baratnie, în regiunea Lugansk, cu o deteriorare confirmată. Avem aici, în această imagine, o hartă cu câmpurile de petrol și gaze din partea de nord a Mării Caspice, care ne specifică faptul că zăcământul Filanovski este unul dintre cele mai mari din Rusia și din sectorul caspic rusesc, cu rezerve estimate la aproximativ 129 de milioane de tone de petrol și 30 de miliarde de metri cub de gaze naturale. Petrolul a fost produs pentru prima dată pe data de 4 august 2016, iar în 2 ani producția a atins capacitatea proiectată de 6 milioane de tone pe an. Petrolul este de înaltă calitate cu conținut scăzut de sulf. Da? Trecem la ziua 1419 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut în Ucraina 1060 de militari, 7 vehicule blindate de luptă, 21 de piese de artilerie, un mijloc de apărare antiaeriană și ucrainenii au reușit să doboare, așa cum se vede din această imagine, 353 de drone rusești. Dăm un ochi și pe hărțile celor de la Deep State să vedem dacă au existat modificări pe ultimele 2 zile, pentru că v-am prezentat ieri pe 9, astăzi avem hărțile pe 10 și pe 11 ianuarie și începem cu regiunea Herson. Observăm că în această regiune nu au existat modificări ale fronturilor în ultimele 48 de ore. În Zaporojie observăm că de asemenea modificări nu există, dar dacă mergem înspre Pokrovsk-Mârnograd, observăm că rușii au reușit anumite avansuri și mai ales în această zonă, la nord de Volodimir-Ivka, vorbim despre o zonă destul de întinsă, dar destul de îngustă, de aproximativ 3 km pătrați. În punga Pokrovsk-Mârnograd, așa cum se poate observa, n-au existat modificări în ultimele 2 zile. La Chasiv Iar, așa cum se observă, nu există modificări. Nici mai la nord către Borova, da, Borova-Lăman, se observă că n-au existat modificări. Ce observăm în acest moment? Că s-a schimbat ceva în harta Kupianskului. Observăm că este deja în mâinile ucrainene albastru acela care apare sau apărea, așa cum se poate observa în această imagine, este confirmat clar că este deja ocupat de către ucraineni. În continuare, rușii dețin anumite zone din Kupiansk. Mai la nord, în regiunea Kharkiv, observăm că n-au existat modificări ale fronturilor, decât foarte, foarte sensibil la Vovchansk, unde rușii au avut un avans destul de nesemnificativ, vorbind de aproximativ jumătate de kilometru pătrat, poate nici atâta. Modificări ale fronturilor în regiunea Sum-Kursk n-au existat din câte am observat. S-a mărit doar zona gri
la sud de Ionachivka, așa cum se poate observa în această imagine. Trecem la evaluarea campaniei militare rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului la data de 11 ianuarie, cu principalele informații. Forțele ruse folosesc o nouă variantă de drone de atac cu rază lungă de acțiune Geran 5, dintr-un design de dronă interceptoare iraniană. Știm că rușii tot au lucrat, au produs modele și le-au îmbunătățit pentru a fi cât mai greu de detectat și pentru a fi cât mai eficiente în a lovi ținte ucrainene. Din păcate, ele lovesc în special ținte civile, care sunt crime de război în toată regula și terorizează populația civilă cu astfel de atacuri. Forțele ucrainene și-au continuat campania de atacuri la distanță împotriva infrastructurii petroliere rusești în noaptea de 10 spre 11 ianuarie. V-am prezentat această informație în zilele anterioare. Forțele rusești au avansat recent în direcțiile Borova, Costiantinivka, Drujivka, în Huliaiopole și vestul regiunii Zaporojie. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu direcția de nord-sumă, Harkiv, Kupiansk, Borova, Donetsk, regiunea Donetsk, în apropierea Costiantinivka, Pokrovsk și Mârnograd, Zaporojie, estul regiunii Zaporojie și avem și orașul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu vreau să închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!